am regăsit la un nou episod de pe acest canal. Eu sunt Gamer Boy și astăzi ne vom juca. Trebuie să mă uit cum se numea, dar o să vă trimit eu o poză sau un link cum se numește jocul. M-am jucat de mult timp acest joc, deci sunt foarte profesionist. Am ultima mașină. Like, uitați-vă și doi cum pleacă. 200 de mile instant. Dăm și boost. Wow, am cumpărat o mașină. 5 kg. Bă. La mâna a doua. My cars. Am pe ultima. Rewards. Bă, n-am nevoie. Custom. Am dat deja custom. Upgrade. Hai să dăm niște upgrade. Ok, 5. Ok, unde m-a băgat? Ok. Trebuie să dau trimit. Ieșim. My cars. Îmi dăm mâna a doua. Dăm asta. Upgrade. Uităm la maxim. Deja am pasta tunată. Pasta. Oh my god. Okay. Use. Bă, vreți să mai alegem o altă cursă. Race. Aceasta. Cred că începem. Mă arată puțin. O să pun pauză și o să intrăm pe alt joc. În sfârșit aveți și voi norocul ca să vă zic că se numește Car Driving Simulator. Ca să știți și voi. Ok, intrăm pe joacă. Ok? Să înceapă joaca mocaca. Înțelegeți voi la ce mă refer. Your best lap is always saved on both circles. Try to beat it. A, da, eu am rămas cu Supra.
Rămăsesem cu supra aceasta, bă. Ia, hop. Dăm pe sport. Dăm pe arc. Nu mai contează. Să ne întoarcem. Să mă ușor pe mătă. Nu știu unde să o iau. Dacă aș putea eu să o iau pe podul ăla. Dar nu sunt prea sigur. Ok, nu băgați asta în seama, doar m-am lovit puțin. Bă, frate, și conurile le opresc. O mașină, frate. Pa. Bă, dar mai în stâlp intru. Și ce mai bine mi-o repar. Asta aflăm pe unde să o luăm. Trăm aici rapid. Nu găsesc niciun fel de hartă. Gata, iau. Nu știu unde să o iau. Aoleu, ce-am zgâriat-o. Așa, acum trebuie să opresc după ăștia. Bă, nu știu unde să o iau. Oh. Bă, frate, nu știu pe unde să o iau. Oh. Tot mă învârt pe aici. Verde. Dar nu mai contează, e doar un joc. Dăm tare. Oprire și dript. Si. Toate de aici. Să-mi aleg altă mașină. Nu vreau să închid. Bă, nu știu ce mașină să-mi iau. O luăm pe asta.
faci, mă? Ok. Bă, ce-i mă cu curbele astea la săracă mașină? Bă, nu știu pe unde să o iau. De data asta o să iau la stânga. Nu știu pe unde să o iau. Uite, acolo era un drum, de ce nu am luat-o? Poate mă duce undeva. Bă, dar mai de astea mă lovesc. Bă. Dar am fost pe aici. Mi-aleg altă mașină. Nissan Patrol. Care merge? Haideți să o tunăm. Ne-am pus și noi numele ăsta și ne alegem și niște roți. Gata. Alegem Nissan-ul. Nissan Patrol. Okay. Și porăm. Îi dăm tare. Dăm tare. Îi dăm blănie, vai. De desubt, o zgăriem. Nu. Nu. Trebuie mă lovi. Taci tirurile împuțitele. Nu mă interesează că m-am lovit de o altă mașină. Bă, e destul de mică. Ok, o să ieșim din păcate. Deja dau rege aici. Nu găsesc niciun fel de drum ca să mă duc. Deci îmi pare rău. Dacă tot mă spawnează acolo, îmi fac cruce. Merg. Păi și pe unde naiba iau? Lion. Păi mă întorc și... Ok. O să încerc să mă întorc. Îi dăm sonoră mai tare să auziți și voi motorul. Oho! Asta da motor. Ok. Hai să-i dăm după cum a cerut. Pe aici trebuie să iau. Stai că dau pe SOS. Poate mă ajută. 50, după 50.000 de ani am dezvăluit și eu pe unde să o iau. Pe autostrada am găsit și autostrada. Peste 50.000 de ani. Deci, înțelegeți voi. M-a luat destul de mult să o caut. Adică, cred că vreo jumătate de oră am uitat pe hartă, stânga-dreapta și am găsit în sfârșit. Opa. Da, se pare că da, accident.
Tu nu pleci? Să facem și pe mine. Păi ne alegem și noi o mașină mai puternică cât de cât. Punem aici asta de filmat și alegem Tesla 1. Asta nu. Supra? Hai cu Supra. My cars. Visual upgrade. Power upgrades. Să vedem. Adam Tunato. Visual upgrades. Putem. Gata. Select. Văd cum a făcut. Mă așteaptă la Catalina. Luăm și noi tichețelul de la poliția. Am pus curbă. Cred că să vină curbă. De-acum smart translate-ul. Ce frate, lasă-mă smart-ul. Hai de ca... Oaolă, ce-i fac la sărată. Băi. Nu să alegem acum. Să vedem. My cars. Alegem pe aici una. Haideți să alegem una decentă, bună. Înțelegeți voi la ce mă refer. Așa alege. Asta? Că nu am făcut. Și accelerează destul de tare. Bag și o benzină. Da. Mergem pentru bani, începe să pune. La un singurator o să ne întoarcem. Sau ne ducem direct în sus. Asta până să văd cum dacă reușim să ajungem și noi undeva. Am ajuns undeva și încă suntem pe autostradă, doar că nu pe autostradă. Să vedeți voi. Întoarce și ne vedem aici. Suntem cu un Dacia. Și o să vedem dacă să ajungem undeva. Dacă nu ne întoarcem și ne continuăm aventura de mers. Și ca aventură. L-aș depăși pe asta. Așa. Cred că ajungem pe autostradă.
Ia. L-am luat. Nu cât de tare. Frână. Oh, ne pierdem controlul. Poate o să încep și eu să fac o serie de Minecraft. O să fac o serie de Minecraft. Poate după ce termin acest videoclip o să-mi descarc Minecraft. Da, o să-mi descarc Minecraft și o să fac ce o să începem să facem o serie de Minecraft. Mamă, cât de tare arată! Oh! Mă băgăm în fața la artificiantă. Că nu l-am ajutat. De 3 știri. O să termin și eu mai repede video ăsta. Dau tare. Îngătit. Bă, jur că foarte greu să controlez. Aoleu. Să controlăm pe mașina asta, că e nebunie total. Like, uitați-vă și voi. Stânga, dreapta, sus, jos. Dăm tare și apare o mașină în față. Uite încolo. Bă, stați un pic că avem probleme mici. Bă, să-ți apară așa cineva așa ieri în față, e nebun. Bă, dar ăștia-s nebuni, bă. Frate. Îs nebun rău, frate. Tu n-ai văzut cum s-a băgat în față. Și cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să lăsați acolo un like și un subscribe. Eu am fost GamerAbon233, GamerAbon233, Gamerboy. Eu vă las. Pa, bă, nebunilor!